фермерських господарств існують інші принципи, тобто це принципи, вони називаються Global Gap. În gospodăriile agricole există alte principii. Sunt principiile numite Global Gap, adică Good Agricultural Practices or Principles. Astăzi acest sistem funcționează în câteva gospodării din Ucraina, dar pe de altă parte eu înțeleg dacă agricultorul, spre exemplu, are doar un cumpărător care procură de la el această, presupunem, zmeură, de ce ar cheltui el atâția bani pentru certificatul Global Gap, dacă el va vinde doar zmeura pe piață. Atâta e tot. Він тільки буде цю малину продавати на ринку. І все. Тобто, головне для мене... Principalul pentru mine este că agricultorii să înțeleagă ce fel de sisteme sunt acestea și de ce ele există și ca ei să respecte unele principii în procesele lor de producție, adică începând cu cel de creștere, apoi cel de colectare, ce fel de îngrășăminte aplică, ce soluții de protecție folosesc, cât de des funcționează acestea sau nu, la ce pot aduce... Які засоби захисту використовують, як часто, чи це працює, чи це не працює, до чого це може призвести.